Primul pas pentru îmbrăcarea elementelor de carbon este pregătirea. Așadar, vom continua să șlefuim piesa cu 80 pentru ca rășina să facă o priză foarte bună cu plasticul. Următorul pas nu este obligatoriu, dar ne place să ne asigurăm că totul o să fie așa cum ne dorim și că nu o să se desprindă niciodată carbonul de pe acest plastic. Așa că luăm un cutter și o să zgâriem acest plastic destul de adânc pentru ca rășina să facă priză și înăuntrul zgârieturilor. Următorul pas este degresarea. După ce piesele s-au uscat, este timpul să dăm base coat-ul. Cu mânuși noi urmează să așezăm carbonul pe piesă.